În perioada cât a stat zăvorât, starețul a mâncat atât de puțină mâncare, încât pentru noi cei de azi ar părea ceva de necrezut. În fiecare zi mânca doar 75 de grame de pozmag, după ceasul al 9-lea din zi, adică pe la ora 3 după amiază. Atât el cât și părintele Arsenie aveau dorință în acea perioadă de a mânca numai pâine și apă. Numai sâmbăta și duminica mâncau puțină mâncare cu undele. Erau foarte nevoitori și postitori. Mult mai târziu a mai îmblânzit acest chip de asceză și mânca pâine și mâncare, iar dacă aveau, mâncau și fructe. Mâncau niște farfurii mici și adânci, în care puneau câteva linguri de mâncare, se hrăneau cu orice fel de mâncare, ca să se smerească și să nu judece pe nimeni. Starețul cântărea nu numai mâncarea, ci și pâinea. Mânca o dată în zi, pentru ca să nu provoace stomacului său o dereglare, căci atunci s-ar fi tulburat pacea trupească și, prin urmare, și cea sufletească, având ca rezultat păgubirea duhovnicească. Din acest motiv, nici în prima săptămână din postul mare nu stătea primele 3 zile nemâncat, ci bea puțin ceai cald și mânca puțin pozmag, pentru ca să aibă în toate măsură și discernământ. De-a lungul anului, starețul făcea mai multe 40-imi, adică nu postea aspru numai în postul mare, ci și în alte perioade din an, iar atunci când se termina postul avea și o vedenie dumnezeiască. Odată, după un post îndelungat, a văzut în vedenie o masă ce se sprijinea numai pe 3 picioare. Un picior îi căzuse cu desăvârșire jos, al doilea era gata să cadă, iar al treilea stătea drept și pe el se sprijinea masa. Atunci a văzut pe îngerul Domnului care, arătându-i al treilea picior, i-a spus: acesta este Sfântul Munte. Pe el se sprijină ortodoxia. Această vedenie a avut-o în jurul anului 1930, de atunci însă au trecut mai mult de 70 de ani. Oare astăzi se mai poate spune același lucru despre Sfântul Munte? După o astfel de 40-ime, a avut o altă descoperire. Se afla înaintea unui câmp plin de curse, printre care treceau părinții atoniți. Din când în când, un balaur care era afundat în mare scotea capul ca să vadă dacă se prinde vreun monah în curse. Și din nefericire, destui părinți se prindeau în cursele lui și a primit înștiințare că aceasta se întâmplă mai ales datorită preocupării lipsite de discernământ cu rucodelia. Părintele Arsenie ne-a povestit următoarele. Odată am mers la o mănăstire ca să iau puțin pozmag. Trapezarul de acolo mi-a dat un sac întreg. Este mult, i-am spus eu. Nu, ia-l tot. Am luat așadar sacul plin de la acea mănăstire și, încărcat și cu traista care era umplută cu diferite lucruri, am început să urc spre vârful Sfântului Vasilie. Când am deschis sacul împreună cu starețul, ce să vedem? Pozmagul era plin de viermișori. Atunci eu, ca om, am început să murmur: bre, și cuvântatul ăsta, de ce nu l-a aruncat în cătări? Era nevoie ca să-l car în zadar. Atunci starețul îmi spune: de ce spui că în zadar, părinte Arsenie? Și ce vom face cu el? Ce vom face cu el, îl vom mânca. Pe acesta ni l-a dat Dumnezeu. Dacă meritam unul mai bun, ne trimitea un mai bun. Și ce se va întâmpla, Gheronda, cu viermișorii? Starețul s-a gândit puțin, iar apoi cu un zâmbet pe buze a răspuns: am găsit soluția. De acum înainte vom mânca când se va întuneca și astfel nu vom vedea viermișorii. Așa am și făcut, până ce l-am mâncat pe tot. La început, ca să spun adevărul, mi-a venit greu. Dar ce puteai să faci de vreme ce a spus starețul? Mai apoi însă, credeți-mă, Dumnezeu l-a făcut atât de gustos, încât ai fi zis că mâncăm cea mai bună prăjitură. Altădată, iarăși, pentru a mă încerca, de îndată ce s-a înserat, starețul mi-a spus: părinte Arsenie, vino ca să mâncăm un pozmag. Spune rugăciunea. Când am terminat Tatăl nostru și mă pregăteam ca să mănânc pozmag, starețul mi-a zis: să presupunem, părinte Arsenie, că am mâncat. Spune mulțumirea.
Același lucru s-a petrecut timp de 3-4 zile. În cea de-a 4-a zi eram cu totul istovit, fiindcă și ziua lucram din greu, iar noaptea mă nevoiam cu privegherea, cu și mai multă asprime. Atunci am spus starețului: Gheronda, nu mai pot. Ce să fac? Ei, atunci de seară vom mânca, mi-a răspuns el. La astfel de nevoințe și la altele încă și mai aspre îl trăgea răvnitorul stareț Iosif pe acest bătrânel plin de bunătate, pe părintele Arsenie. Și aceasta a făcut-o nu o zi sau două, ci vreme de aproape 30 de ani.